E o tensiune destul de mare în România și asta se simte în permanență, mai ales că pare să se apropie probabil vreo campanie electorală, întrucât trebuie să vedem în ultima perioadă un limbaj din ce în ce mai colorat, și asta ca să folosesc un eufemism, al politicienilor. Este rândul domnului Cristian Ghinea, fost ministru al fondurilor europene, să intre într-un puternic derapaj verbal, marginea unei dispute pe care a avut-o în siajul unei dispute pe care o are, se pare, de ceva vreme cu ministrul sănătății Alexandru Rafila. Domnul Ghinea, m-am tot gândit înainte de emisiunea de astăzi, dacă să prezentăm în integralitate mesajul, probabil că va trebui să o facem, întrucât este asumat, e pe pagina de Facebook a politicianului Cristian Ghinea și este un mesaj foarte dur, cum spuneam, la adresa ministrului sănătății, domnul Rafila. De la ce s-au luat, ca să zicem așa? De la bani, evident. Când vine vorba de bani, când vine vorba de fonduri europene, de multe milioane de euro, pare să că temperatura fiind foarte ridicată, apar și derapajele verbale. Poate că ați văzut până acum ceva din această postare, eu însă vreau să vă arăt că nu este o postare întâmplătoare. Domnul Ghinea folosește acest limbaj foarte contondent de ceva vreme. Și o să ne uităm, să analizăm puțin pagina domniei sale de Facebook pentru a vedea că de fiecare dată când e nervos, folosește și cuvinte foarte tari. Zice domnul Ghinea, când ești ipocrit și îți exploatează ciunga în freză. Da? PSD au mințit ca porcii, zice Cristian Ghinea, despre consultanță și PNRR. M-au acuzat și terfelit gratuit. Trebuie să fii prost sau foarte PSD-ist la neuron să-ți imaginezi că eu aș putea lucra pe bani pentru șefii actuali ai PNRR. Dimpotrivă, sunt coșmarul lor pentru că nu pot fura și le taxez prostiile public. Și începe domnul Ghinea să explice cum PSD-iștii au rostit despre el tosul de prostii, cum le numește așa, și începe să tragă cu tunul vorbelor în Rafila, ministrul sănătății. Și zice, Rafila e tipul ăla care e milionar în euro după ce a muncit doar la stat, cum a făcut asta? Prin învârtel de contracte de consultanță de la minister. Se ocupă ani de asta, zice Cristian Ghinea. Iar mai departe, da, începe așa, hai să vedem, mai departe, mai departe, mai sus, mai sus. Băi, dacă toți m-ați porcăit atât, de ce nu faceți economie la buget și nu renunțați de tot la consultanță? Rafila, zice Cristian Ghinea, fostul ministru al fondurilor europene. Dați mai sus, măi, oameni buni. Uitați aici, sunt ăsta, Rafila, Rafila. Pentru căcaturile spuse despre mine, pentru onoarea mea, o să mor cu tine de gât, rostește Cristian Ghinea. Tu chiar furi banii de acolo. Lupa e pe tine, expertule, strigă Cristian Ghinea. Cum vă spuneam, o să îi rog pe colegii mei să caute și celelalte texte de pe pagina de Facebook a domnului Ghinea. E pentru prima oară când fostul ministru al fondurilor europene e nervos, ca să zicem așa. Uite, de exemplu, se îngroașă gluma, Boloș sabotează PNRR pe față. Hai, mai dați, mai dați, că nu erau aici. Găsiți... Când îi face pe toți, ia Marcele, ești bine, mă rog, găsiți probleme cu concursul, la mai așa de unul Cheznoi a băgat africanii, mai departe, mai departe, căutați, mă anunțați în momentul în care aveți, în care găsiți textele. E Liviu Mihai aici, trebuie să-l salutăm. Salut, salut, Robert. Ce ai mai pățit? Iar ești nervos, ești supărat. Nu sunt supărat. Nu ești? Sunt în vacanță. Încă ești în vacanță? Da. Sunt în vacanță și... Când găsiți textele lui Ghinea, vă rog să le puneți acolo, căutați în postările pe care le-am regia, da? Bun. Ce zici de povestea asta cu Cristian Ghinea? E la nervi, e pe bani, e de la ce e temperatura asta așa de ridicată? Da? E și de la intuiția faptului că acest guvern e un dezastru, ceea ce noi vedem cu toții. Sigur că a folosit un limbaj mai vademist. A fost mai bună la PNL pe USR, ce să spun? Bă, nu știu ce văd eu în materie de finanțe, de energie și de educație și de alte lucruri care ne interesează pe toți, mie mi se pare un dezastru. Faptul că nu simpatizez USR-ul, asta nu înseamnă că pe locul întâi la hoți, în clasa noastră politică,
se află PSD-ul și PNL-ul pe locul 2, că două treimi din 30 de ani au guvernat ei. Două treimi. Când unul, când altul. Da. Când unul, când altul. Da. Când împreună. Da. Și nu-i prima dată. Da. Deci, cel puțin USR-ul n-a apucat să fure și nici nu l-a luat pe niciunul DNA-ul încă. Deci, l-a furat ăstea copii de grădiniță, dacă se pune problema așa. Dar ce l-a apucat pe Ghine? Pe de altă... Păi, cred că vede și el că opera lui, totuși, pe NRR-ul, e făcută praf de băieții ăștia. N-am nicio îndoială că Ghinea are dreptate. Nu l-am simpatizat pe Ghinea ani de zile. Am crezut că este, adică am știut că este eminența cenușii a USR-ului, acest Hrebenciucu anăbi al USR-ului. Știm și episodul cu Nicușor Dan de la, din fruntea USR-ului, care opera lui Ghinea. În fine. A, da, erai tu supărat, tu erai la nu ta? De asta, ci că am criticat. Băi, eu nu știu ce aveți, frate, adică nu mai poate exista un ziarist obiectiv. Păi, ce avem? Că am eu ceva cu el că în 1940... Nu sunt așa eu, dacă mă cunoști. Deci, faptul că Ghinea e supărat și că are argumente. Și Drulă e supărat. Da. Și are... Da, prezintă niște cifre. Oamenii ăștia vorbesc totuși cu niște cifre. Nu e vorba că e laud sau nu. Pe când ăilalții, dacă te vezi, să vezi ce zice Căciu sau să vezi ce zice Ciucă despre energie. Am luat toate măsurile, tot pare. Suntem rahat până la gât ca să folosim, să mergem în ziajul vorbelor domnului Ghinea. Ai văzut previziunea lui Ponta? Despre asta e vorba. Ai văzut că băiatul ăla a stat 4 ani la... Da. E nenorocire. Da, deci sunt mai mulți care sunt cu nervii la pământ. Deci, Budăi, Ghinea, le striga pe 11 august. Budăi, Ciolacu, Boloș și restul tolomacilor. Uitați aici model de comunicare, prezinți ceva ce există în PNR la care ai contribuit zero ca fiind ceva frumos și în premier și de care te ocupi și așa mai departe. Deci îi face ba tolomaci, ba proști, ba nebuni, ba... Adică îi ține... Domne, a zis să vorbească pe limbajul electoratului care nu era al lor până acum. Uh-huh. Ei aveau un electorat urban, biciclist, ca să zic așa, itist, știm cu toți. E, acum vrea să ia și de la țară cu limbajul ăsta, dacă mă întreb pe mine. Și evident că specialiștii, că asta e misiunea noastră. Borfaș, da? De sus până jos, pe 10 august a pus. Da? Borfaș, de e, sus acum până acum tu știi foarte bine cum vorbea prietenul tău cel mai bun din Polic, către Ambăsescu. Da, mă, lasă pe limbaj. Da, dar nu vorbea... No, toată lumea l-a iubit. Nu le punea pe Facebook. Acum s-a întâmplat ceva cu băieții ăștia. Au început, e ceva vreo... E vară, e 38 de grade la asfalt, sunt 60. Ei nu mai sunt la guvernare, ceea ce a fost o greșeală, dacă mă întreb pe mine, și din partea lor și din partea PNL-ului. Deci, dacă e să știi cum e, ca în cuplu. Și tu ai greșit și tu ai greșit. Bun. Dar eu, dacă aș fi să aleg un partid cu care să guvernez, pentru că cel puțin nu se gândesc la sacoșile din spate și la șpăgile din spatele fiecare operațiuni, ăsta ar fi USR-ul. Băi, Liviule, hai mă, fii serios, mă. Băi. Sau cel puțin oameni. Uite-te la Vlad Voiculescu și la nu sunt fanul lui. Păi iartă-mă, și ăla e useristul prin excelență, ca să spunem așa. Nu da? Sunt fanul. Știi foarte bine că nu sunt fanul. Ok, și atunci despre ce vorbim? Da? Adică niște băieți ăștia... Răsfățat al PR-ului. Exact, umflați de PR, umflați de... ridicați la niște cote din ăstea, doar pentru că erau simpatici, vorbeau frumos și păreau la un moment dat mai de timizi. De acord, nu? Stelian Ion a hai să fost serios, un catastrofă bineînțeles, la deci justiție, de... dar vorbim de aia care da, știu carte. Am înțeles. Vreo doi știu carte. Vreo doi. Ăia doi se uite adică la ei. Adică Ghinea toată... și Drulă. Da. Da. Eu voiam să înțeleg dacă în momentul de față, din punctul tău de vedere, bine, banii ăștia din PNRR azi îi vedem și nu sunt, ca să zicem așa, da? Pentru că, bă, mi le-a aduc aminte... Și nu o să fie, Robert. De ce nu o să fie? Capacitatea noastră administrativă de a... E varză, nu? Rezolva problemele cu fondurile europene e varză. Am înțeles. Administrația noastră pe subiectul ăsta am avut. Proiecte europene mi-au și blocat. Mhm. Salvați Dunărea și Delta un proiect european, dintr-o, cum să zic, din ostilitatea administrației,
care te, ne tratează pe toți. Da, ai înțeles până la urmă. Ca de pe ce, niște hoți. Exact. De ce în România se... Și care erau geloși. Premisa e așa. Premisa e așa. Ăia, dacă aplică pentru fonduri europene, vor să fure. Deci cam așa pleci în România cu un proiect european. Da. Da? Deci ăia vor să fure. Cam asta e ideea. Și mai bine nu faceți niciun proiect european decât exact. Să furați. Mă uitam asta acum. Fii atent aici, că te pasionează subiectul. Am fost, pentru că am mai povestit, dar o tot spun ca să înțeleagă doamna. Pe banii mei mi-am montat panouri din astea pe casă. Solare, da? Foarte așa. Bine ai făcut. Bun. Dar înainte, am aplicat și eu, m-am înscris în programul la casa aia, 20 decembrie când le-a picat site-ul. Și acum tot citesc, cumva am tot citit că așteptând să devin prosumator, să nu știu ce, să trecând prin toate furcile caudine ale birocrației românești, desigur că m-am uitat la ce se întâmplă. Și am ajuns la următoarea situație, în care firmele care sunt în programul ăsta Casa Verde, oricum programul fiind foarte întârziat, sunt considerate de la bun început, o spun patronilor, în momentul în care intră în relația cu asta, fondului de mediu, AFM-ul, da? Sunt considerate din start ca fiind niște hoațe. Da. Da? Adică ăia vin și zic la dosar, vrei să ne furi? Vrei să iei din banul statului decontăm ceva? Aia-s banii lor. Ce n-ai făcut? Așa este. Ăia vin și spun, domnule, am făcut tot ce ne-ați dat. Dar ba chiar mai mult de atât. Nu, domnule, hai să-ți mai punem piedici. Nu, trebuie să vedem. Și sunt ce oameni care așteaptă luni de zile și la un moment dat unii renunță și la un moment dat clienți nu mai sunt și tot așa. Procese în instanță, exact. Sutele. Deci asta care e? De unde vine toată treaba asta? Vine din acest comunism rezidual în care administrația noastră, cea mai bine plătită din Europa, în raport cu venitul mediu, o are în raport cu antreprenorii. Știi care au că avem cele mai puține IMM-uri din toată Uniunea Europeană. Știi că nu, niciun guvern nu își pune problema asta ca prioritate să ajută clasa mijlocie, care știi ce înseamnă, este prosperitatea asigurată și democrația asigurată. În țările în care clasa mijlocie e foarte mare, democrația, indicele de democrație foarte. Sunt multe lucruri. Nu, i-am tratat ca pe niște patroni. Știi? Bișnițari pentru funcționarii publici, toți cei care vor să facă ceva. Cu salarii de la Uniunea Europeană, sunt niște bișnițari și trebuie împiedicați. Niciodată, Robert, n-a mers administrația pentru un scop național decât în două locuri. NATO și UE. Atunci a tras toată lumea la aceeași căruță. De atunci până astăzi, când avem această majoritate confortabilă de 70%, guvernul la ora asta mi-a dat impresia că a rupt contractul social cu cetățeanul. I se rupe de cetățeanul român. Ce spunea Ponta? Bă, n-ar cam trebui, pentru că e multă nervozitate în societatea românească. Da? Foarte mult. Și se accentuează. Și s-a că deocamdată povestea asta cu facturile doar pusă pe hold. E oprit așa, temporar, da? Dar lucrurile nu sunt numai la factura de curent și la gaze, unde au reușit ei să plafoneze la un moment dat prețurile, da? O simțim cu toții în buzunar în continuare, mă. O să vorbesc în partea a doua emisiunii cu doamne care vorbim despre prețurile la mâncare. Știi ce spunea un american mare finanțist care se ocupă inclusiv de finanțele Ucrainei? Bă, zice, mă uit la voi, la România, adică la administrație, nu la cetățenii de pe plajă. Și voi sunteți genul de oameni care faceți selfie-ul cu tsunami. Ok. Cum vine tsunami. Voi pozați tsunami de pe plajă fericiți. N-am văzut așa ceva încă. Deci om care știe finanțe pe pâine, mondiale, adică și știe exact parametrii acestei țări, ai guvernării și așa mai departe. Lumea va ieși în stradă. Ți-am mai zis-o? N-o zic numai eu. Au zis nu, la și... noi vor ieși în stradă târziu. Mai târziu. Da, asta zic. Mai întâi, dacă pentru e să iasă, ieși la francezi, s-ar putea să culmea să ieși și la nemți la și un moment dat. Sindicatele vor ieși în stradă. Sindicatele, nu știu ce. Nervozitatea bătrânilor va crește foarte mult. Da. Când nu își vor mai putea plăti facturile. Avem o informație, importurile de gaze rusești destinate pieței interne au fost sistate brusc. Da, exact. Nu știm, nimeni nu ne explică. Când într-o perioadă de criză, Robert, tu trebuie să comunici zilnic ce se întâmplă. Și de ce faci o chestiune? De ce nu avem gaze?
De să explice ce... Nu interesează. Da, mă, uite ce filmare frumoasă e asta, cu drona așa făcută sau cu ce ori fi făcând-o la, la înședința sau de grupă. Sau cu steadicam-ul, da. Sau cu steadicam-ul, da. Da, cu un steady, da. Uite, uite ce frumos. Da. Zici că e un guvern foarte puternic așa, dacă e asta. Mai ales nu asta, e. Mie îmi place omul de la finanțe, mi se pare senzațional. Da, am favoritul meu. Da. Ai văzut Consiliul Fiscal da. A reacționat foarte dur la deficitul bugetar? La față de rectificarea bugetară, deci foarte dur, opinie dură a Consiliului Fiscal, deficitul bugetar va ajunge la 7% din PIB. Deci mai sunt oameni care să uită ce fac aceștia. Băi, știi care e povestea acum, Liviu? Dacă numai noi am merge prost, am zice, da mă, ăsta este un guvern nenorocit. Avem picioare de beton. Da, însă dacă te deci uiți Germania, la ce se întâmplă în toată lumea, e dezastru. Bugetar da. Își permite. Germania. Nu cred. Faptul că, nu, faptul că ei au reclamă, că e și în Austria, au în fiecare zi, cum avem noi, atenție, nu mai consumați grăsime, sare, alcool da. Și așa, ei au cu... Închide lumina, da. Nu mai băga gazul. Mie mi se pare o chestie de educație pe care poți să o faci și tu, guvern român. Dacă vrei, înveți. Nu, nu-i spui să-și... Nu-i închizi căldura. Îl înveți să facă energie, să facă economie la... factură. Sunt ponturi pe care alte state le dau cetățenilor. Le dau un amănunt. Nu face aia, nu face aia, nu face aia. Da, nu, aici... Păi noi nu ne interesează. De ce, de exemplu, nu intrăm în... Ministrul Energiei... Ministrul Energiei ar trebui să ne spună de ce nu exploatează zăcământul de gaze de la Caragele, de la 100 de kilometri de București, da? Zăcământ de gaze care ar asigura consumul intern pe 2 ani de zile. E acolo o pungă de gaze descoperită în urmă cu vreo niște ani de zile, să fie tot fie 6-7 ani de zile, au tot spus că înțeapă punga de gaze, că începe exploatarea, nu o face nimeni. Da? Guvernul României, același guvern al României, care n-a reușit să exploateze gazele din Marea Neagră, e același, sau mă rog, e aceeași dar instituție... Nu trebuie să facă, da, guvernul, trebuie să facă un interpus, un intermediar, un privat. Vorbesc de faptul că, da, și eram în Parlament la momentul ăla, în 2016, erau ei, americanii, da, care ziceau, hai... Începem să exploatăm în Marea Neagră? Faceți, votați legea asta să putem da drumul la exploatare? A venit PSD-ul, a ei venit Iulian Iancu și au zis nu! Ei măresc în schimb salariile la bugetari. Pentru că electoratul lor acolo se află. Pentru că le măresc și numărul de angajați bugetari. Electoratul PSD-ului, mă! Da! Electoratul PSD-ului. Da, păi asta zic. Da. Da. PSD-ul mărește și numărul de bugetari. Și salariile, de unde 800 de mii erau pe vremea lui Năstase, acum sunt cu 500 de mii mai mult. Mm-hmm. Sigur, s-au mai inventat instituții europene, trebuiau populate și așa mai departe. Problema este că incompetența și rea voința administrației publice din România a atins cote apocaliptice. Nu îi mai interesează de nimic, nu le mai e frică de presă, se pare că le mai e frică care de presă? Nu, tu, eu, nu știu, că ce Anca, mă, fii serios. Fiecare pe creaca lui nu face, există, mă, dezvăluie o oportunitate de adevăr. Nu e vorba de nu, mai, presa nu există. Nu, hai nu mă că există. Ce există, mă? Aș putea să zic că presa la noi e chiar mai liberă decât nu e vorba să fii, ești liber să spui orice. Ești liber să spui orice, de acord. Faptul că nu te ascultă nimeni, nu te bagă nimeni în seamă, că nu știu ce. Pe ce tu mai ai redacții care să facă anchete jurnalistice și așa mai departe? Mai sunt oameni care fac anchete jurnalistice, care au făcut dezvăluiri nenumărate și 70% asta înseamnă că li se rup. Păi? Ei au planul să guverneze și după, la următoarele cicluri electorale. Cu DMR, PSD și PNL întotdeauna vor face peste 50%. Deci, pur și simplu, pentru că îți mai spun o chestie. Electoratul român este cel mai conservator electorat din Europa de Est. Până și bulgarii au votat alte partide, și s-au alte ars. Fețe. Mă, nu știu dacă s-au ars. Ba da, mă, s-au ars. Bă, ce nu știu, nu, eu nu cred cum, că bă, e mai nu rău știu, în Bulgaria. Așa e. Nu cred că e mai rău în Bulgaria ca la noi. Nu e mai rău în Bulgaria ca la noi. Uite-te pe datele, că tot vorbeai de date. Întreabă-l pe prietenul al tău de spunea că e economist. Stau prost bulgarii. Chiar foarte prost. Da. Da? Adică nu te gândi că avem vreo economie bulgarească? Nu, stai. Noi producem. Deci, avem și o țară de 10 ori mai mare. Da, stai, și care duduie în ultimii ani pentru că au venit ea cu studii la Harvard. Uite ce se întâmplă în Moldova.
Ce, Maia Sandu și cu ministrul ei, cu studii în străinitate foarte mari, au reușit? Mie mi se pare impecabilă. Da, da, ți se pare la ce? Și secretarul la PR politic. Adjunct. La PR politic. Dar ai impresia... I-a lăudat. Dar ai impresia în momentul de față că Republica Moldova e o economie sustenabilă? N-a 18 milioane. Da, așa au fost. Păi iartă-mă, deci... Sunt... Păi, cum să e? O economie cât deci, drumul taberei. Important e până la urmă, în cele din urmă, da, vorba celebră... Ei n-au 18 celebră... milioane să dea la gaze la toamnă. Păi asta spun, tocmai totul se rezumă la bani, la economie, la ce poți să produci, la balanța comercială. Exporți ceva, dai și tu la export ceva. Sper să le dăm noi, moldovenilor, da, să-și plătească gaz. Păi nu că sper, că trebuie să suntem obligați să facem acest lucru. Știu da? Că adică suntem obligați. O destabilizare obligat, a Moldovei și da, social da, și economic înseamnă o bombă cu ceas pe care ne lasă rușii în prag. Eu aș vota o pomaia Sandu președinte al României. Da, bine, votează tu, ok, eu n-aș vota. După cine ai vota? Nu știu, dar n-aș vota pe Maia Sandu. Cine că bă, m-am să zici nu, nu știu, mă, Robert, la toată lumea, e cel mai simplu. Sper ca în 2024 să fie o ofertă foarte bogată de candidați la președinție, băieți deștepți, cine? Înțelegi? Not dar nu spune mie acum că oameni care sunt Ponta, un balon foarte mare de PR politic, înțelegi, sunt brusc niște președinți extraordinar de buni. Ne-am mai fript, mă, Liviule. Știu. Da? Noi am... monarhist. Deci noi ne-am mai fript în 30 de ani mai cu mult PR și politic, cu multă manipulare și am zis, da, domne, ăsta, ăsta e ăla care, da? Și n-a fost, bă, să fie. Asta e. N-a fost. N-a fost să fie. Te-am văzut foarte nervos cu povestea asta cu, atunci când cu povestea cu Salam. Hai că vreau neapărat să... Salam, zici? Da, da, da. Să o discutăm pe asta, când, da. Nu cu Salam. Plecând de la ea, te-a luat foarte tare pe presa din România, inclusiv pe televiziunile din... din România. Da? Da. Și tot ai atins chestiunea asta legată de presă. Ia zi, să vedem. Da. Băi, am propunerea, o gândeam de mai mult, Robert. Eu îmi frământam. Hai, spune ce propunere, că n-am vrut să spun-o eu. Spun-o tu. Nu, mă, stai să fac o introducere. Nu, mă gândeam de mai mult. De exemplu, discutam chiar cu răposatul Andrei Gheorghe, subiectul ăsta. Eu aș fi mai dictator la CNA. Andrei Gheorghe a zis că spunea că CNA o trebuie desfințat. Eu susțin și acum. Tu vrei un CNA și mai puternic? Nu, ce un CNA care să-mi scoată borcotul emoțional de pe post. Există studii, Robert, așa, dar are și CNA-ul, în care impactul emoțional asupra populației timp de 10 ani a știrilor negative dă genul ăsta, accidente, incidente conjugale, de la ora 5. Le-am renumărat. Da, au o, cum să zic, un impact extrem de negativ. S-a și propus pe vremuri, dacă ți-aici aminte, cel puțin propunea universitari americani care făcuseră studii, Ramachandran, mare neuropsihiatru, neurolog american, despre ce se întâmplă cu televiziunea timp de 6 ore jumate. Asta e media la care se uită românul. 6 ore jumate de televiziune. În care vezi, nu ce discutăm noi, majoritatea, ci ce... fotbalist de mâna a doua a lăsat o prostituată de mâna a treia. Sau o mormântare a unui interlop. Sau doi bolnavi psihici care își dau cu topoarele în cap. Cea mai mare audiență în Statele Unite a făcut-o procesul... Băi, la francez n-ai voie să faci. Amber cu ăsta, cum știu, Johnny Depp. Da. La francez nu ai voie prin lege ce? Să vinzi emoțiile unor persoane bolnave psihic. Da, da. E interzis. Pentru asta trebuie să vină unul să spună că ăla e bolnav psihic. Nu. Pentru, mai au un, dacă tu învinzi lacrimile de tip emisiunea surpriză-surprize... A, era decentă. Era cea mai decentă. Francezii au zis, nu vindem lacrimile unor oameni. Băi, deci există niște reguli. Iar eu am prost așa. Nu poți să le interzici că e anticonstituțional. Da. Să-ți dea toți papucii de la casele tuturor curvelor din... Nu, bun. Da. Dar atunci punem impozit, frate. 30% TVA pe știrile de genul ăsta. 0% TVA pe știrile de cultură, economie, infrastructură, adică agenda cetățeanului. Siguranța alimentară a cetățeanului. Nu spune că nu pot fi defalcate, că e jurnalist de atâtea sute de ani ca și mine. Pot fi defalcate. Accidente, să-mi dai accidente cu doi... Trei, în fiecare zi, dimineața la prânz și seara, sunt numai accidente. Nu noi suntem țintele și victimele, ci copiii noștri. Asta e atmosfera de nefericire. Uită-te studiile lui David
făcute în zeci de ani despre starea mentală și mentală a poporului român. Da. Suntem poporul cu cele mai multe afecțiuni psihice din toată Uniunea Europeană. Noi românii? Da. Dăm statisticele, venim cu ele. Dacă mă acuză cineva că nu e adevărat, îți dau statistici. Păi ce ne-au? Vezi să nu, trebuie să preziți dovada. Da, nu, știe, adică am vorbit că... și cu domnul Toma de la CNA, sunt subiecte cunoscute. Da, așa e, că e domnul CNA... Toma la CNA, da. Ebu mi-a spus răposatul Valentin Nicolau, pe care ai cursut. Da, dar domnul Toma de la CNA... A spus așa, Ebu ne-a făcut cea mai vulgară și morbidă televiziune din spațiul european. Ale noastre sunt. Ebu? Ebu. Ăștia sunt care fac European și European Broadcast Union. Aia sunt ăștia care fac și Eurovisionul. Nu, e asociația tuturor broadcasterelor din Europa. Hai mă, fii serios. În toată Europa să poartă povestea asta în momentul de față. Nu. Tabloidizarea excesivă. Știu, dar la noi e peste tot. Nicăieri în Europa nu ți arată, în Elveția, în Franța, în Italia. Așa. În mormântarea unui interlop. Păi n-au, poate n-au. Sau nu în taun interlop. Poate... Au! Da. Că-s mafioți care se mormântează. Da, dar arată vedete siliconate sau vedete... Dar, dragă, nu noi avem acest fungus. Nu numai noi. Idiocracie are vreo 20 de ani de când e făcut. Bun, ce observăm în ultimii 20 de ani la populațiile lumii? Descreșterea coeficientului de inteligență. Ce explicații sunt pentru chestia asta? În primul rând este televiziunea. Asta este. Mă, tu ai ceva cu televiziunea? Nu, dragă, n-am lucrat atâția ani în televiziune. Asta zic, înțelegi. Dar eu am făcut genul de mormântări sau cum? Cu interlop? Nu, dar vreau să spun că... Am făcut acces direct în care bolnav psihici... Eu te întreb altceva. Păi seama, acelor bolnavi psihici își vând ăștia perlanele și își iau televiziunile... Eu te întreb altceva. Cum e posibil ca într-o țară ca asta, da, să dai licență de funcționare pe poză televiziune, unor televiziuni care se auto-intitulează de știri, dar care n-au doi jurnaliști în redacție, mă. Și care nu fac știri, mă. Păi și cum le dai, mă, funcționare? Și care dau cum le dai licență, Robert, la modul ăsta? Știi că noi avem reflex. Iar licența aia pleacă de la Onor CNA-ul de care pomeneam mai devreme. La american să știi că ți-a iau licențele. Au fost? Nu știu, să se ia. Radiouri și televiziuni. Păi, care ești televiziune de știri, dar ia să vedem, mă, ce știri faci tu. La trei fake news-uri pe an îți iau licență. Da. Că dacă îmi tu-mi dai, nu că Salam a murit, că asta toate televiziunile de comerciale au căzut în asta moartea salamie, pe surse. Mă, ești școală? Nu e adevărat. Mă, stai eu puțin. Aici e cum vorba... s-o dea în ProTV-ul? Păi dovadă cum s-o dea? Că jurnalismul ProTV-ului este la pământ. Păi aia e provestea, înțelegi? Deci e la pământ. Da. Păi de ce? Pentru că patronii nu investesc cel puțin... ProTV-ul are România Te Iubesc, care este impecabilă. Nu, pentru că și aici trebuie împărțit. Impecabilă. Hai că... Și ca audiență... Hai să împărțim vina și cu publicul. Câți ar fi dispuși la un moment dat, da? Câți ar fi dispuși la un moment dat să mai și plătească pentru o informare corectă? Nu e vorba de plătit. Păi? Robert, e vorba acest fals pe care tu-l știi. Afirmație absolutamente falsă. Asta vrea publicul? Păi sigur că dacă noi facem emisiunea în fundul gol. Asta o să vrea publicul de-a doua zi. Uh-huh. Păi cum, Robert, nu mai apare în fundul gol? Haide, bă, că ne-ai dezamăgit. Și tu o să zici, fraților, asta vrea publicul, să apărăm fără sutien la asta. Păi să știi că s-a făcut și experimentul ăsta. Nu știi pe prezentatoarele de știri pe o țară asiatică prezentau în Sânigoi? Da. Și acum? Da. Pentru și cei care... Și Mândruță în baie îl mai ții minte pe Mândruță în cadă. Oh, când cum să nu? Cadă. Da, dar la ora asta Mândruță este influencer și este foarte atent la starea presei românești. Înțelegi? Băi, mai e o chestiune aici. Te rog. Trebuie să admitem și eu și tu. E și multă ipocrizie în breazla asta. E multă ipocrizie peste tot. Mirel Palada a venit în emisiune acum două zile și n-a venit cu mâna goală, a venit și cu un astfel de grafic. Un grafic făcut așadar de institutul lui de, cum se numește, Sociopol, parcă se numește așa, da? În care el a luat mai multe măsurători
privind încrederea în mass media. În ultimii 30 de ani, da. Din prin 97, de fapt, până în zilele noastre. A început să crească, vezi, de la Constantinescu în coace. Da, 50, nu știu ce, vârful a fost până 2005-2006 Băsescu. Exact, speranța atunci a fost moare ultima pe Băsescu. După care lucrurile au intrat într-o accelerată descreștere, ajungând ca astăzi mass media, după ce a avut și momente de glorie, cum spuneam, la 70 ceva la 100 încredere, să fie pe la un 31% încredere. E cam nasol. E nasol? Da. E nasol, dar auzi locotenenții ăștia pe care angajează televiziunile să le recite predicatele. Da. Ăștia nu mai țin la Onoarea Breslei, cum țineam noi, de aveam club de presă, de ne sfătuiam cu ăla, cu taturi și cu CTP-ul, câte TV-au. Când venea Adrian Năstase la clubul de presă, bătea la ușă cu basca în mână, pot să spun ceva presei pe subiectul, interesele presei și nu mai e presa. Da. Pentru că presa a avut în 30 de ani trei stări de agregare. Una la ziariști, când numai ziariștii stabileau ce intră în ziar în anii 90, adică numai Cristoiu, numai Bușcu, numai ăla, Nistorescu, numai ăștia. Iar pe cealaltă două, fii atent, mi le spui după publicitate. După publicitate. Incidentele au avut loc în miezul nopții în centrul capitalei. O femeie care se plimba pe o stradă din sectorul 1 a fost înțepată din senin de către un bărbat care se deplasa pe o trotinetă. Femeia a sunat imediat la 112 pentru a le spune polițiștilor întreaga întâmplare și pentru a le cere ajutor. Polițiștii Direcției Generale de Poliție a Municipiului București, secția 1, au fost sesizați prin apel 112 cu privire la faptul că o tânără ar fi fost zgâriată de un obiect tăitor înțepător de către un bărbat care se afla în deplasare pe o trotinetă pe o stradă din sectorul 1. 10 minute mai târziu, o altă femeie care se afla în centrul vechi a anunțat autoritățile că a trecut prin aceeași situație. Și în acest caz, femeia a fost înțepată de un bărbat care trecea pe lângă ea pe o trotinetă. Oamenii legii s-au deplasat la fața locului pentru a demara verificările în vederea identificării individului. Între timp, una dintre victime care a suferit răni serioase a fost transportată la spital pentru îngrijiri. Primele date arată că femeile ar fi fost tăiate cu un bisturiu. Serviciul de investigații criminale sub supravegherea parchetului de pe lângă judecătoria sectorului 1, continuă investigațiile sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de lovire sau alte violențe, dar și pentru a identifica făptașul. Am difuzat această informație, care e recentă. E 30% mai scump ți-aș băga la aia. De ce? Uite, chiar am vrut să vedem. Relevanța publică nu există în ce cazul vorbești, ăsta. Mă? Păi și dacă găsești un nebun de genul ăsta, trebuie să anunți, băi fraților, e un nebun pe străzi care înțeapă femei, că auzi cu bisturiu. Au zgâriat două femei, bă, nebuni sunt peste tot. Da, bă, sunt la volan. Ba da, vrei să-ți spun câți nebuni sunt pe șosele, care nu că nu știu să conducă, Robert, nu că nu știu, sunt nebuni. Zise Mihaiu care nu mai conduce. Am condus 32 de ani. Am înțeles, da. Mi-ajunge 32 de ani, am 8500 de kilometri pe trotinetă electrică în 5 ani jumate și sunt foarte mulțumit. O mașină cheltuială pe cel mai mic litraj al unei mașini pe an e peste 5.000 de euro. Mm-hmm. Păi cu banii ăștia umblu cu BlaBlaCar-ul toată viața. Cu 5.000 de euro mă duc. Bine, să revenim. Da, deci, să revenim. Nu e o știre. O știre despre un accident, cum am zis, când cade Manchester United cu avionul. Că s-a întâmplat asta în istoria fotbalului mondial, să cadă atunci, da, e știre. Știi câte știri de astea sunt pe stradă? La fiecare colț de stradă cineva îți povestește. Care e interesul public al acestei? Dacă omul omora, poate era drogat, poate era beat, poate e bolnav psihic. Ok. Tocmai de asta. Mare atenție dacă treceți pe lângă unul. Ăla de la Caracal, da. Care intră ăla pe este lângă un voi. Caz pe care eu trebuie să-l prezint la Caracal. Și mai e ceva. Poate e vorba de rețele de prostituție. Poate îl recunoaște, bă, cineva. Asta da, dar nu l-a filmat nimeni. Da. Nu ni l-a arătat poliția cum să face în SUA. Acesta e, dacă îl găsiți, sunt niște vă rugăm să sunați la poliție, vă dăm și 100 de dolari. Hai să revenim. Spuneai despre... Ești supărat în continuare despre presă. Ziceai că au fost trei stări de agregare. Prima era când ziaristul publica anii 90. Ca să încheie asta. Așa. Tot ce înseamnă junk emoțional, înmormântare, nuntă, accident, crimă și incidentele conjugale
care n-au nicio relevanță pentru agenda publică, 30% mai sunt. Presa a avut 3 stări de agregare. La ziariști, cea mai sănătoasă formă de a fi în presă, cum suntem noi la Radio Ghirila. Nu avem moguli. Suntem doar acționari membri. La moguli, campania lui Nentu împotriva mogulilor cu Traianu Gureanu și cu toți băieții care au zis că mogulii fac rău la democrație, a omorât toți mogulii sau i-a băgat în pârnaie. Toți sunt șantajați și șantajabili. Nu mai avem moguli. Bun. Unde e presa acum? La sistem. E dependentă de sistem și de serviciile secrete mai mult ca niciodată. Când Pahonțul trimite ziariști pe la televiziuni și împarte, tu du-te la B1, tu du-te la Realitatea, când un general împarte jurnalist, să ne pună prietenul tău, Mircea Toma, să vii cu dovezi în poveste. Vin și cu dovezi, dacă CNA, domnul Pahonțul mă dă în judecată, aduc martori. Ce ne-au dovezi pe chestia asta? N-ai dovezi acum, la această oră. Am martori. Am înțeles. Că eu știu de la băieți care... Dragă Liviu, bun. Citesc chiar cum acum. E mai rău în presă când presa e la sistem? Mă. Toată lumea a zis, și inclusiv jurnaliști, când era presa de însărindar între războaie și chiar înainte, da, când era și Palatul și Universul și Adevărul și Dimineața și mai departe, și atunci erau, să știi, și ziariști care erau și patroni, da? Era și da, formula asta. Da, presa citită era nu aia care era a puterii, ci era aia care era în opoziție. Oh, ai să râzi, ai să râzi. Sutele de mii de exemplare nu le făceau dimineața și azi? Sistemul funcționa și atunci, funcționa, că venea cenzura. Da, avea o cotă mai mică. Venea cenzura sau acum venea și confisca prefectul capitalei ziarele înainte de a le desfășura. Da, ale erau metodele comunistoide ale epocii Ion Iliescu, care a adus mineri să bată intelectuali în București. Trauma numărul 1 a democrației românești. Bun. Da. Deci, acum presa n-are cum să fie și după chestia cu pandemia în care fiecare a făcut așa. Ați văzut vreodată despre doctoratul lui Ciolacu? Ciolacu are doctorat? Lui Ciucă. Ah, da. La DigiTV? Nu știu, probabil că nu. Despre casele lui Iohannis. Le-ați văzut la DigiTV cumva? Probabil că nu. Dar de ce ai tu așteptări? Despre serviciile secrete. Cum iau ei cu șapca. Dar de ce ai tu așteptări firme, atât de mari cum s-au luat, că știm, în zona asta? Păi nu mă, vreau presă liberă. Ce are? Hai mă, fii serios. Fii serios. Păi, în ce lume trăiești? A, să mă resemne? Nu, dar este o, evident că e o presă polarizată. Uite-te peste ocean ce se întâmplă, da? Da? Tu crezi că CNN o să spună ceva de bine despre Trump? Da? Sau a spus ceva de bine? CNN în perioada în care se făceau toate nenorocirile la momentul respectiv și erau scandalurile cu Hillary Clinton, puțin n-au ascuns totul. După războiul din Irak, CNN-ul și-a cerut scuze. Păi și atunci despre public. Ce vorbim? Suntem CNN și ne cerem scuze pentru că am participat la propaganda de război care de fapt a fost un fake. Ok. Și-au cerut scuze. Da. Ai noștri nu-și cer scuze. Nici măcar scuze. Și-au cerut scuze la momentul ăla și după aceea propaganda a continuat. Bun, și împărțirea în tabere a continuat. A fost interesant. Mulțumesc, Liviu Mihaiu. Mulțumesc. Ești cu trotineta. Nu e el, să știți, cel cu... Da, dar să n-aveți mă vedeți la Realitatea TV la ora 6. Așa, deci nu e el cu bisturiu. Scandal, nu, rămâneți la ora 6, rămâneți aici pe B1 TV pentru că avem niște subiecte foarte interesante. Vin Dragoș Frumosul și cu Sorin Minea și discutăm despre mâncare, asta chiar că e o știre de mare interes public, prețurile, da, exact. Deci, la fix vă aștept aici pe B1 TV și discutăm.